Consilierii locali au votat astăzi, în cadrul ședinței ordinare a Consiliului Municipiului, proiectul de hotărâre privind prelungirea perioadei de valabilitate a documentației planului urbanistic zonal Goranu 2. Acesta prevede construirea unui heliport și a unui drum de acces la o grădiniță care este în lucru. Pentru proiectul de hotărâre privind prelungirea perioadei de valabilitate a documentației de urbanism PUZ Goranu 2, municipiul Râmnicu-Vâlcea, proiect ce a adus dezbateri între membrii Consiliului, deoarece planul urbanistic specificat nu apare alături de celelalte aprobări PUG ale orașului. Planul urbanistic Goranu 2 trebuie să se prelungească pe o perioadă de 5 ani. Consilierul Mihăilescu consideră inoportună prelungirea acestuia, deoarece s-a prelungit deja planul urbanistic general al municipiului, ce include și Goranu 2. Trebuie aprobat prelungirea acestuia în condițiile în care tot dumneavoastră ne-a spus și ne-a zis că așa e bine, să prelungim planul urbanistic general al municipiului Râmnicu-Vâlcea de 10 ani. N-are rost să vă spun câte întrebări a trebuit să răspund pentru acest lucru. Primarul Gutău împreună cu arhitectul orașului au explicat faptul că Goranu 2 nu are legătură cu planul urbanistic care va include construirea unui heliport și a unui drum de acces la o grădiniță care este în lucru. Pentru acestea se va construi un nou plan urbanistic. Heliportul și cu creșa nouă sunt într-un mod pus care va fi supus dezbatere și acolo va fi prezentat Consiliul Local pentru aprobare. Noul va prelua în întregime acest PUZ Goranu 2 și în momentul în care va intra în vigoare noul PUZ, va avea PUZ Goranu 2 integrat. Și PUZ Goranu 2 a reușit pe 10 ani în preia? Păi nu poate să preia, că a fost înainte aprobării PUZ-ului Goranu, la actualizare PUZ Goranu 2. Îl prelungim pentru că el expiră acum ca să avem documentație de urbanism în zona Goranu, unde sunt foarte multe loturi în profunzime, nu au străzi. A fost o dezbatere foarte lungă pentru lucrul ăsta, Goranu 2, și pe el lucrăm momentul de fapt. În cele din urmă, confuzia a fost eliminată, iar proiectul de hotărâre a fost votat.